Ce mă? Ce spui? Ia! Reportează tot că te ia. Hai! Ia, spune tot! Spune tot, mă! Ce-ți mai place shawarma? Așa! Bușești-o! Puc! Hei! Lovește un gușă rău! Uite! Aici și-a întors Zravia cu prâna la picior! Aici! Așa! Eu, Gigichez, eu! Tu ești mare, macio! Să mă arăci pila dacă te mint. Mamă, ce cileu ai dat! De ce? Ce tiene, mă? Ce coaie, mă? Pune, mă, și la el, dracu, că așa e frumos. Mă duc să-mi filmez rasele, să moară și pia. Să vezi dita mai gâsca. Eu sunt domnul Negoi. Negoi gâscă. Și vreau să-mi filmez pe domnul rață. Ați înțeles? Să știți și voi, de la mine pentru tine. Uite, aici se află parcul aloe vera. Parcul aloe vera, să știți, dacă voia mama dracu. Da? Dita mai rața. Gâscanei, vină mă încoace, băi. Gâscanei, vină mă încoa, băi. Mâncați și pieptul tău.